Bine v-am găsit la Semn de Carte. Sunt Bogdan Papacostea, discutăm astăzi despre Panorama lumii clasice. Este un volum masiv și foarte îndrăzneț scos de editura All. E scris de Nigel Spivey și Michael Squire, doi cercetători istorici englezi care fac o prezentare a clasicismului. E vorba despre lumea romană și lumea greacă, două civilizații, de fapt, reunite sau din care a rezultat lumea europeană și, de fapt, aș spune chiar civilizația în ansamblu, vorbind despre felul în care vestul Europei a reușit să își transmită valorile pe plan mondial. Așadar, Panorama lumii clasice este o imagine de ansamblu a unei civilizații care a reușit să genereze o lume. Suntem cu toții fascinați, de fapt, de lumea clasică. De acolo ne vin ideile de armonie, frumusețe și claritate. De acolo avem miturile și conceptele de bază ale gândirii noastre. E drept că în această combinație intră și Biblia, că de-aia vorbim despre moștenirea iudeo-creștină, dar acest album vine parcă să ne arate că ce e mai important provine, de fapt, din antichitatea, din lumea clasică, greacă și romană. Volumul este foarte interesant pentru că nu e o lucrare clasică de istorie, adică nu ne prezintă cronologic antichitatea și lumea clasică, ci ne-o prezintă tematic, pe teme. Corpul, politica, comerțul, toate astea sunt prezentate deci într-un mod, aș spune, spectral, un mod care are o altă logică decât cea cronologic obișnuită. Asta face volumul mult mai ușor de citit. Trebuie spus că volumul este excepțional prin calitatea lui, calitatea paginii pe de-o parte, dar și calitatea ilustrațiilor sale. Sunt aproape 500 de ilustrații, foarte multe color, ceea ce reprezintă o introducere extraordinară în lumea antică. Este un volum de mare clasă și, aș spune, un volum necesar pentru a introduce nu doar copiii și adolescenții, ci inclusiv adulții într-o lume care, într-un fel sau altul, nu doar ne fascinează, ci ne modelează viața de zi cu zi. Pentru că suntem tributari conceptelor și gândirii clasice mai mult decât ne imaginăm. Lumea în care trăim noi, de fapt, este rezultatul gândirii vechilor greci și romani, iar această gândire este, de fapt, o spun din nou, parte din viața noastră de zi cu zi. Acum o să vă și exemplific citind din acest minunat volum. Iată, fiziologii moderni consideră că în funcție de forma trupului omenesc există trei tipuri somatice de bază: endomorf, slab subțiat, ectomorf, plin buhăit, și mezomorf, între cele două. O cană de băut ateniană de la sfârșitul secolului al VI-lea ne arată în mod clar preferința clasicilor pentru tipul mezomorf. Printre cei câțiva atleți frumoși care fac exerciții cu sulițe, putem vedea în contrast formele urâte ale unui tânăr costeliv și ale altuia rotofei. Pentru bărbații tineri, presiunea de a aspira către ceea ce însemna mai mult sau mai puțin în modelul lui Policlet, umeri largi, un torace bine conturat, o talie bine definită, coapse puternice, era mult prea mare, iar imaginile omniprezente ale bărbatului ideal era o povară în plus, aproape ca în zilele noastre, aș îndrăzni să spun. Dacă e să judecăm după un manual datând din jurul secolului al III-lea după Hristos, care s-a păstrat, gimnastica, atribuit lui Filostrat, regimul de exerciții și cel alimentar puteau fi respectate cu destul de mare greutate. Dispunem de asemenea de unele mărturii referitoare la competițiile și stimulentele menite să încurajeze frecventarea unui gimnazium. Gimnazia din comunitățile de limbă greacă din Asia Mică, elenistică și romană au produs inscripții care indică o serie de competiții instituționale care promovau frumusețea trupească și încurajau efortul necesar acesteia. Una dintre probe se numea euexia sau formă bună și era evident un test care privea frumusețea corpului, se acordau note pentru tonus, formă trupească și simetrie. O altă probă, eutaxia sau starea bună, pune accentul pe îndemânarea la exercițiile militare. Și o alta, care probabil îi răsplătea pe luptătorii cu pumnul, era un premiu pentru filoponia, respectiv plăcerea de a se antrena. Cea mai importantă calitate fizică era euandria sau vigurozitatea. Aceasta era și denumirea unei competiții de frumusețe masculină care avea loc în mod regulat la Atena la sfârșitul secolului al VI-lea sub auspiciile festivalurilor panateene.
tineri erau desemnați reprezentanții circumscripțiilor lor de vot sau triburi, treceau prin diferite probe de curaj, ca de pildă călăritul fără șa și evaluarea aspectului fizic. Nu putem spune cu exactitate care erau criteriile de apreciere a câștigătorului, ceea ce știm este că învingătorii primeau daruri substanțiale, scuturi sau boi de pildă și erau împodobiți cu ghirlande și li se legau panglici în jurul trupului. Iată și câteva imagini, că tot vorbim despre lucrurile astea, în felul ăsta vă face și dumneavoastră o impresie mai corectă, completă, despre acest minunat volum pe care vi-l prezint acum. Așadar, Panorama lumii clasice, o analiză profundă și specială a unei perioade care ne influențează viața de zi cu zi. Dacă vă fascinează antichitatea, clasicismul, ăsta este un volum care n-ar trebui să lipsească din biblioteca și lecturile dumneavoastră. Trebuie să remarc din nou curajul editurii All, care scoate pe piață un astfel de volum rar, un volum excepțional din punct de vedere al editării pe toate planurile. Citiți, dragii mei, că nu vă face rău. Cele bune pe data viitoare!